vorbă. Ce vorba? Eu spun o vorbă care pătinești pădurul. Cum îi cheamă? Deci că dracu vorbești pe spun. Gigel, mă, că e cu aia, George, uite că te filmează. Te filmează, Gigele. Ia uzi, mă, Gigele. Îmi ai telefonul. Eu, mă, nu am telefon. Eu nu am telefon. Eu m-am întrebat pe stradă, cine e telefon? Păi de așa că nu. De așa că nu. Ce mamă strânge buci? Aoleu, nu mai pot, frate.